toată lumea, eu sunt Natalia, iar astăzi vreau să vă arăt ce mi-am luat eu de la Jumbo. Deci să începem. Primul lucru, nu este un scaun sau un șezlong. Este un suport de telefon. Cred că unii dintre voi știați, cred că unii dintre voi nu. Dar ca să știți, e un suport de telefon care arată ca un scaun care îl poți folosi și când te joci. Deci, da. Următoarea este banana, pe care ați văzut-o și în clipul trecut. Acum o deschidem și aici este surprizica de data trecută. Trebuie să pun înapoi frunza asta. Deci da, următorul este un aparat de masaj care arată așa. Face foarte mult. Da. Următorul este un set de ringuri pentru atunci când mănânci înghețată să mănânci cu linguri în formă de înghețată. Deci da, nu știu care e logica, dar trebuie să fie vreo logică. Da, mă rog. Următoarea. Da, știu că spun următoarea sau următorul, dar na. Următorul este acest zar squishy, care e foarte fain și după părerea mea chiar îmi place. Și nu e foarte scump, cred că a costat maxim 7 lei. Și e mega fain. Next. Următoarea este o lumânare cu 9 pentru că mai o săptămână și e ziua mea. Yay! Și așa arată. Mai desfăcut-o eu un pic pentru că nerăbdare. Da, na. Îmi place foarte mult, e așa colorată și na, îmi place. Next! Următorul este acest joc care eu mi-l doream de foarte mult timp. Singura dată când l-am jucat a fost acum 4 ani și în sfârșit l-am jucat la o prietenă și mi-a plăcut super mult și în sfârșit l-am cumpărat și eu. Ok, și cam atât cu acest videoclip. Dacă a plăcut, dați un like, un subscribe și ne vedem data viitoare. Iar înainte să încheiem acest videoclip, vreau să-mi cer mii de scuze pentru toată inactivitatea mea de atâtea luni. Doar că am fost ocupată și n-am apucat să mai filmez, deci da. Bye!